Damn, he really about to rock my shit. Am câștigat, tata, am câștigat. Garbage. Not today. Kicked. What a nice way to end the match. I guess. Wallahi, am cook. Wallahi. De ce duc aici? Panică. Și-i place lui. Poți să vorbești și eu sau... Nu, n-ai voie. Zi-mă. This was just a scratch. Nani? Patricia! Ajută-mă, Patricia! Omoară-l! Mersi, Patricia. You can stop the harvest of your pitiful species. How? Try to spread your garbage across the floor. Fuck you! Ridică-te! Nu s-a ridicat. No! Mort! Oh! Wow! Do you have any ibuprofen? I got a headache. Să mă poziționez în poziția mea de gamer pro. Ah. Au. Piciorul. Au! Toți să mă luați de pulă. De unde? Spun de mii de ori că visez în culori și visele-mi dau viață. Îmi amintesc de ele când zbor. Te-am văzut și-mi păreai că ești ruptă din rai și chipul tău-mi dă viață. Îmi amintesc